Salutare, bă, băi, și bine ați venit nou pe canal. Astăzi promovez un nou joc pe canal, ce l-am primit, Pet Shop. Vedem cum este. Îi dăm să creăm aici, ne facem un magazin, cred că o să avem animale, o să vindem sau nu știu ce facem cu ele, o să vedem acum. Hai să dăm aici să creăm. Numele la magazin, îi băgăm așa. Frumos. Trebuie să punem aici ce avem. Puteți să schimbăm și asta? A, da. Hai să-i punem, uite, punem câinele ăsta. Îi dăm așa, îi dăm aici și îi dăm să încarce, nu? Bun. Nivel de dificultate poate să nu aveți pe film creadu. A, deci nu putem să... Bun, ai Dark Cargar, opțiuni, avem opțiune aici. Cargar, inițiu. Produsos. Și acum ce facem aici? Inițiu, cargar. Păi ce trebuie să... A, trebuie să punem asta aici. A, păi luăm astea de aici. Punem aici opțiuni. Și dăm aici... A, și avem opțiunile aici. Hai să vedem dacă avem română, dar nu cred că avem română, nu avem. Deci... Muzica, hai că o lăsăm, nu mă interesează. Să vedem la grafică. Pantaia completă. Pantaia completă. Mă lasă în modul intern. Rezoluția e pus automat pe 4K. Hai că lăsăm așa. Și dăm... Dacă dăm aici, începe jocul, cred, nu? Să vreau să dăm... Nu știu, să vedem acum. Mă, să încarcă. Nu l-a jucat. Acum încarcă jocul normal, ar trebui să încarce. Vedem cum e joculețul, bă, băieți, nu l-am jucat, nu l-am primit și l-am primit de câteva zile și n-am avut timp. Pentru că am tot primit jocuri, tot am probat jocuri și trebuie eu să-mi continui cu seriile mele și uite-te că tot primești jocuri și încep tot alte jocuri. Hai să vedem ce este de jocul ăsta. Să încarcă. S-a oprit aici, încă se încarcă. Aici așa, deci aici încărcăm salvatul. Aici pornim, cred că jocul, da. Aici avem opțiune și acolo ieșim afară. Bun, a început jocul. A început jocul, avem 200 de mii, nu știu ce avem acolo, avem o grămadă de bani. Bun, ia să vedem, deci trebuie să intrăm înăuntru, nu? Bună ziua, domnul. Hi. Noi suntem, da? Da, mă. Să ne învețe cum să Oh. deschide magazinul. Să aici să mă ajute. Bun. Primera așa nu poate construi în magazin inițiatul. Bun. Acum, ce zice că trebuie să facem? Stați așa că se pare asta că se mișcă prea repede. Asta să dăm puțin la meniu opțiuni. Dăm aici. Dăm la ăsta. Asta nu că spune W. Să dăm unde avem noi sensibilitatea, vreau. Sensibilitatea la cameră, uite, asta e. O vreau un puțin mai mică. Să vorbim prea tare asta. Bun. Ce trebuie să facem acum? Ok, stanteria de almacenamiento caja registradora. Bun, ce trebuie să Yo. facem? Să nu dejăm moverme un poco. Bun. Pleacă asta. Nu știu unde pleacă. Aici delivery. Bun, acum ce să dăm? Cabu, modul de construcție. Dăm aici. Bun, clar, trebuie să dăm acum aici. Să punem depozitul. Și cum îl punem de depozitul? Le-au de aici. A, trebuie să-l fac așa. Am făcut... A, uitați ce mișto. Bun. Dacă o să angajăm pe cineva, zice, trebuie să-l pun aici să lucreze la depozit. Așa, pe rost că vreau una poartă. A, trebuie să punem o poartă acum. Trebuie să punem și poartă. Așa. Hai că nu e așa greu. Trebuie să luăm asta.
astea și să le punem, uite, punem unul aici, trebuie să punem pe acolo pe unde o punem, zic ei, uite unul aici, fantastic, bun. Îți dăm sus, îmi trebuie ăsta, unde vreau să-l pun și pe ăsta? Aici. Cum îl întoarcem de aici? Punem aici. Bun, acum punem asta, o punem aici, dar o întoarcem. Așa cum va ar trebui. Uite așa. Și aici întrebă. Asta e pentru iepuri. Asta pentru iepuri îl pun aici și gata. Bun. Bun, după aia putem să ne facem noi magazinul cum vrem. Ce trebuie să facem acum, să vedem? Ce zice asta, mă? Să cerem mâncare pentru pisică. Dăm aici. Dăm așa. Hai să luăm 8, 9, uite așa. Și unde îi ce-am cerut eu acum? Dă-te aici. A, e ăsta. Azi, 9. Hai să cerem, câți bani și mult costă. Dăm aici și cerem ăsta, bun. Acum trebuie să așteptăm, nu? Să vină mașina. Cred că aici o să fie delivery. Să așteptăm camionul să descarce. Nu știu dacă ăla e camionul. Asta e. Are o grafică mai diferită de alte jocuri. Nu arată rău. Stai să vedem aici. Aici e al nostru magazin. Deci o să avem aici, o să fie, dar eu am luat mâncare de pisici, dar aici o să am iepuri. Adică bagă camionul. Până descarcă camionul, durează ceva. Bun, și acum zice, tot produsul pedido, asido, în zona de descarcă. Bun, dăm. Așa, acum ce trebuie să facem? Dăm pe băiat? Nu, trebuie să luăm asta, nu? Îl mișcăm direct în depozit. L-am dus în depozit. Acum dăm la băiat să vedem cine mai zice. Așa. Nu trebuie să mă duc cu el? Să că intră băiatul în magazin. Cred că trebuie să le pun pe rafturi aici. Ia să vedem ce zice băiatul. Așa, hai să nu mai citim tot, zice, azi click în scroll, ăsta, bun, să punem produsele aici, cu ăsta punem produsele, zice, să punem aici, bam, punem mâncarea de pisici. Bun, le-am pus. Le pune singur, asta îmi place că le pune singur. Ce mai zice că trebuie să fac acum? Să deschid magazinul. Bine, am pus astea. Dar... unde-o plecat ăsta? Stai că mai mă învață ceva. Deschidem asta. Bun, ce trebuie să dau? Cotrata? A, sunt un angajat. Am dat aici. Aici trebuie să-i punem ce trebuie să facă. Îl punem la caheru. Sau uite, putem să punem aici la casă, punem el să facă curățenie, îl punem să-l cliente, bun, noi să-l punem aici, nu? Aura, este mai mare. Bun, acum hai să-l chemăm pe ăla. Ia mar. Am dat. Bun, sper că eu, acum trebuie să vină angajatul. Eu l-am pus aici la casa de aici, l-am pus. Trebuie să vin și noi. Ia să dăm aici, poți deschide ușa. Să deschide singură. Deci avem ceva mâncare pentru pisici.
Bine, am pus-o mai mult acolo. Unde? Care e angajatul meu? Ăsta e. Bă, dar nu vine angajatul. Așteptăm să vină angajatul. Asta că nu vine angajatul acum. A, uite, ăsta e. Ăsta e băiatul, ăsta e angajatul. Hai că vine. Bun, a venit băiatul. Aici ne trebuie iepuri. E bine că te lasă să iei din prima angajați. Asta e bine, bună treaba. Așa, deschidem iar aici. Deschidem magazinul. Bun, sper că clientele cumpără. Bun, să vină clienții. Uite acum a venit un client. Avem pe băiat aici. Nu știu ce cu bara acolo. Nu știu ce să gândească atâta, pentru că mâncarea la pisici, e numai mâncarea la pisici am, și prețul, nu știu, vedem acum, poate băiatul să uite ce scrie, știi, pe ambalaj, zice, mă, stai să vedem, poate nu-i bună mâncarea sau ceva. Stai să vină băiatul să ne dacă face treabă. Aici nu știu cât de mare putem să facem noi asta. Dar am văzut că se poate face multe modificări în magazinul ăsta. Ia să vedem ce face. Hai, bă, bag... Bagă lăsamă pe ăsta. Bam. Facem ceva bănuț cu astea. Avem și bani aici, mă, băi, trebuie să facem exact... bun. Așa, am făcut 300. Bun, ce zice băiatul? Stai că mai are o misiune pentru mine ceva. Mai mă învață ceva chestii. Sărim peste și vedem că... Cred că e gata, nu? Plecat? Ba nu, stai că mai zice ceva să fac. Vedem aici? Să dau pe asta. A, să cumpărăm. Ce trebuie să facem acum? Bun. Gata, băiatul a plecat. Deci noi dacă dăm aici, putem, trebuie să facem curățenie. Băgăm apă și mâncare. Eu nu știu cât apă și mâncare are, dar i-am băgat. Avem un iepure. Bun, acum așteptăm să vină clienții și asta este. Deci acum ne lasă pe noi să facem un fel de tutorial. Dacă dăm aici, putem să cumpărăm de aici. Aici îl închidem, deschidem magazinul. Aici cumpărăm unitate. Să pădurirea mea pe rândul ăsta mal. Anunțuri, să facem anunțuri la magazin. Aici cumpărăm mâncare, pisici, câini. Hai să lăsăm și pentru câini ceva, uite, mâncare. O să iau astea. De exemplu. Și luăm așa. Dăm aici. Și order. Bun. Avem mâncare de pești, mâncare de toate pe aici. Aici avem angajații. Uite. Șerpi, avem aici fac curățenie, tot ce vrei. Aici putem să schimbăm. Solicitante, serviciu. Guarda spalda. Uite, avem și să punem afară pe cineva la intrare. Bodyguard, ăla avem. Marhen. Mergi să compră 600, nu poți stabilise în mari. Bun, aici trebuie să schimbăm prețurile, dar nu putem să facem până nu închide magazinul. Bun. Oamenii ăștia au venit aici, au cumpărat. Uite bă că au cumpărat iepurile. Bun, stați că au venit aici cu mâncarea. Mergem aici, dăm frumos ăsta. Și punem aici. Aici, mâncarea de câini, bam, am pus-o. Aici, jos, iară mâncare de câini. Aici, sus, nu știu dacă avem. Nu mai avem mâncare de pisică. Trebuie să luăm mâncare la pisici. Lăs aici, aici, luăm astea. Bam, am dat aici, order, și am luat și mâncare la pisici. Bun. Dar aici ar trebui să iasă, nu? Bun. Deci acum avem aici, stați așa să luăm un iepure, că m-a cumpărat cumpărarea. Să cumpărăm doi iepure, am să iau. Băgăm mâncare și apă. Poate cumpără cineva. Bine, o să-i cumpere. O venit ăsta cu... O, acum vine.
Stai că vine. Stai că vine. Vine pachetul. Asta ce face? Împărat sau ce face aici? Asta că m-am adus și de pisică. Mâncare. Dăm așa și mergem și aici. Stați așa, să punem și aici. Deci dăm asta, starea de pisică era sus aici. Am dat așa. Dăm aici. Bun, opus. Avem de câini. Bă, dar se cumpără. Ați cumpărat ceva de pe aici? Ați cumpărat niciun iepure, nimica? 300, am cumpărat. Omul meu aici face treabă. Trebuie să pun și la curățenie pe ăla. Deci noi avem un fel de magazin pentru animale deschis. Mișto. Aici, unde dădeam eu să... Dacă mă duc aici afară, aici dacă dau, aici cred că... Nu, aici nu. Puteam să fac eu acum. Asta e asta. Aici avem asta, unidad, lunțiuri. Așa, modul de construcție. A, să intre modul de construcție, trebuie să închide magazinul. Nu mă lasă. Să închide magazinul și să nu mai fie niciun client înăuntru. Bun, ăștia au mâncat. Hai să mai cumpărăm ceva mâncare până atunci. Magazin. Aici. Hai să le mâncare și de iepuri. Așa de iepuri n-am luat până acum. Am luat, am dat aici și am cerut. Dăm aici și gata. De câini mai este ceva, de pisici este ceva acolo, mai ar trebui și ceva de câini. Ia să vedem. Nu toate, nu se poate pedi, nu poți pentru că camionul, acum uite camionul e aici. Dacă dau aici, nu știu dacă mai avem, dar nu mai avem pentru că am băgat-o jos acolo. Ați cumpărat, bă, ceva de iepuri. Te-am aici iepuri. 1000 de dolari costă să-l cumpăr. Nu știu cât îl vinde. 2000 costă. Ce vrea asta? Bun. Ce trebuie asta? Aici, vine cu ceva. Caută mâncare. E, alo, vine cu aici. Nu știu unde e mâncarea pentru pisici. Uite cum mă mulțumește. Deci nu găseam mâncarea pentru pisici, băiatul ăla. Ce vorbești? Deci trebuie să și le spun unde e mâncarea pe aici prin magazin. Am cumpărat, cred că, mâncare de... Pisici am cumpărat, nu? Da. Aici aș vrea ce avem. Câine. Oh, dar aici aș vrea, nu vreau câine, aici vreau pisici. Dăm așa. Și am să pun... Hopper. Am să pun astea. Așa, nu știu de unde l-am luat alea, dar l-am luat. Nu mai avem, bă, tot ori cumpărat ăștia. Și iepuri eu cumpărat. Trebuie să mai cumpăr doi iepuri aici, ia. Bun, îmi trebuie mâncare iară pentru câini. Trebuie să cumpăr și jucării. Trebuie să cumpăr și zgardă și ce mai am aici, șampoane, paturi, uite, medicamente, vitamine, ce mai este pe aici. Bun, îmi trebuie pentru câine mâncare. Dăm la prima, avem și mai scumpe și mai ieftine și de care vrea mușculeanul tău. Dăm în spate și dau și pentru pisică. Așa, dăm aici și cumpărăm. Bun. Ce sunt de plan? Nu știu, cred că am făcut nivel ceva. Sună ceva pe aici. E deschis, modul de construcție, cumpărăm restanțiamentul. Deci aici, unde să cumpărăm? Ah, putem să cumpărăm parcare, mă. 2500. Ia să luăm pe ăsta și unde să luăm și pe ăsta. 5.000. A, să parcheze oamenii mașine sau ce e aici? Cred că da, nu? Să aibă oamenii unde să vină cu mașinile la magazin. Am stricat ceva bănuți. Mă duc acum să mai cumpă, să mai bag acolo, să luăm aici.
încă două iepuroi. Așa. Băgăm astea. Am și pentru câini și pentru pisici mâncare. Trebuie să le băgăm pe rafturi aici, să le băgăm aici sus prima dată. Și băgăm tot de pisici. Aici jos, iară, să-i de câini. Aici iară de câini. Și aici jos de tot. Am să bag. O, tot le-am luat, nu? Bă, aici punem pisici. Aici punem iară pisici. Aici punem câine. Și aici iară câinele. Așa. Bun, mai sunt iepuri aici, sunt. Băieții ăștia ce loc becea, mizerie, ce-i asta? Bun, asta nu știu ce ne convine. Nu știu nu convenit la ăștia, dar nu știu că nu-l plătit. Arată bine jocul, nu arată rău. Ai o grămadă de chestii poți face în jocul ăsta, am văzut. Cât e ceasul? Cred că ar trebui să închidem, nu? La 4. Și cât e ceasul acum? Ai, imediat e 4 de aia. Acum, dacă dăm aici și închidem magazinul, și avem problema aici, uite, vedeți, avem problema până la 4. Sunt curios să se închide singur. Avem mâncare, avem aici iepuroi și aici avem un depozit în care băgăm lucruri. Nu avem aici, putem să ne punem și o baie ceva pentru clienți dacă vin și bine, dar nu vine aici la baie, e normal, ai vin să cumpere, nu? Și dacă au ce să cumpere, hai să ne jucăm cu ăsta, uite, ne jucăm cu băiatul, ne putem juca cu el. Îl luăm și pe ălălalt. Așa. Și acum dăm aici și închidem magazinul, nu? Da, e și închis. Tenda e închis. Și acum ce trebuie să facem noi dacă e închis? Pleacă și tu acasă, mă. Bine, eu ar trebui să plec acasă. Bai, și-o pute aici, mă, uite să cumpărăm. Să ne mărim. Și în partea asta. Și acolo, cred că. Uite, și acolo. Și aici. Bă, de aici nu mă lasă să intru. A, nu mă lasă, bun. Și aici. Și aici. Ce vorbești? Până unde-i? Atât ai tot. Bun. Și acum noi să mergem acasă. Să trecem peste noapte. Bam. Bun, se pare că omul pleacă. Angajatul meu pleacă, uite. Eu n-am probat niciodată aici, să vedem cum e aici, să vedem. Bine, mă învață acum ceva aici, să vedem de aici, luăm produsele. Aici avem bănuții. Pam, pam. Oare, nu e așa greu. E ca și în celelalte jocuri de simulatare. Bun, băieți, lăsăm aici. Sper că v-a plăcut joculețul, sper că vă place. Dacă vă uitați, avem unul de construcție, putem să facem o grămadă de chestii, după cum vedeți în joc. Avem aici sala de venta, să avem așa sala comună, asta cred că ce avem pe aici, avem o grămadă, iau ce aici, de rafturi, de avem astea, iau uite ce aici, avem și ceva, uite și cafea, mașina să joace, ușa, canapea, WC, uite avem și WC-ul, ce am uite, avem și WC-ul, uși, geamuri, asta e baia, și asta e sala personală. Și aici să distrugem. Băi, mi se pare interesant jocul și vedem. Până data viitoare v-am salutat și ne vedem în următorul episod. Pa, pa!